Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să jucăm PES, doar că o să jucăm multiplayer alături de un prieten. Yes. Pe voi nu știu dacă l-auziți, este puțin mai departe, dar important este o să fie Îți dau bataie. o să fie distracție în timpul meciului. 74. Bă, dar oare ce fac cu Boateng? 74 joci fără boate. Lasă cu... Pe mici. Ce? Pe mici. Păi acum intru, păi ai putea să... Na, vor țâpe la cu mai tare, să te auzi și doar. Așa e bine? E foarte bine. Atunci, da. Oh, da, sigur că da. Bă, am deschis un pachet. Sperând că îmi pică Neymar. Nu, picat în zăbolos de 82 gol. Eu strâng pentru pachetul cu Real. Nu te pică ceva. Dacă a picat Casillas, bă. Becă mai bine. Casillas. Portar. Și ăla am pic Neuer. Bă, mă ajută, nu pot spune nu. Tudor. Îți. Refuzare. Stai mă, nu ce-am făcut înapoi. Oprește-vă că să Da, ce-am zis. controlez. Gata, mamă. Am știu și la tutoriale cum se intră. Da, ce-am zis, bă, tu ce faci aici? Gata. Eu te aduc să mă faci de râșcă. Da, că am... Gata. Mai aștept mult. Acum intru, ai răbdare. Gata, uite că... Da, probabil să, dacă cumva, puteți să dați mai în față, direct când o să fie meciul. Și desigur, v-aș ruga să apăsați butonul ăsta de like, de subscribe, puteți să intrați și pe... pe profil. Te-ai blocat. Da, ce... Te-ai blocat. Da, știți, bă, v-am spus și în episodul următoare, bun. Prima dată când filmez cu cineva în cameră și am emoții. Number one. Adevărat, lasă, nu mai faci nicio pregătire, setează așa să intrăm. Vreau să schimb kit-ul ca să vadă frumos la mine. Chiar eu ce chită, mă. Dau pe mai mult pe Nu, bă. 7 minute, știi? Bine, hai, 7 minute. Da, pe 15 și n-ai avut nicio problemă. Da, bă, da, atunci nu facem episod de jumătate de oră, un meci și n-ai Fost, extraordinar. La tine problema e că tu n-ai timp să dai gol, la primul n-ai timp în care să dai gol, la problema e că la mine nu intră gol. Nu intră mingea în poartă. Unul are echipă, unul nu. Da. Unul are un zăbolos Costil de la Liga Franței, săracul, nu mai e titular. Și el are pe Anderson. Number one. Da, ia și l-a băgat pe Werner. Natau, Lampard. Eu nu sun, nu-mi place. Messi în capul Messi. E de bani. Bine. Bani. Balonul la Ronaldo, l-are pe Puiolul. Plus Ronaldo. N-ai cu cine. Bă, jos Ronaldo, dar știi ce a făcut? Da, că am zis, are. Bun șut. E ghiună, gam, bă. Trebuia să mai înaintez o leacă. Da, pe el aveai pe ăla care lângă Puiol, nu știu cine. Asta zic eu, făceam un de fapt. Da, păi tu cât joci tu, cât mă joc eu. Hai să... Problemă. Pac. Pac. Nu, mamă, de ce emoție am când îl văd pe Boateng acolo. Scapa altul, Dobi. Dobitongo. N-ai ce N-ai cu cine. e. Bă, ai putea să vii și tu aici lângă mine ca să te auzi mai bine. E mult. Avem microfonul între noi. Mutare. Oh, yeah. Bă, apăr în Neuer. Poziție și de asta nu poți vorbi. Da. Lampard. Ba. A fost pus jos. Îngenunchiat. Păi n-a fost cea mai bună de jos, să fie mai bisat acolo. Nu, haide. Dar, bă, da, Lampard al meu ce faci? Stă în spate? Dă mingea și tare. Bă, tu ai avut dreptate. Și fața neînțeles. Bă, dar Bellerin e slab, rău, bă, săracul nu poate prelua, nu poate nimic ca să-mi bag în pu... La port. Unde o dai? La port.
Bă, da, Dai că vin la mine și asta. Nu pot, tu săracu, tu la el. Lasă, Nu poate, săracu. pot eu. Nu poate, săracu, hai. Da, Bine, trebuie- bă, deci Thiago ăsta e senzațional, mă, ca să-și gură. Schimbările la pauză, schimbările. Schimbările că văd că nu. Trebuie în paradis. Sane la fel. Bă, da, Sane atunci, cu ăla, cu Bellerin. Trebuie car, trebuie Neymar, că nu mai vreau ca dușă. Bă, dacă apucam să șutez. Nu te duci. Pleacă. Bebeto. La port, hai la port. Hai la port, ia. Bravo la port. La mine nu. Spera că o greșesc. Mă bag în fața ei. Asta nu mă bag. Bă, a fost șutul bun, da. În cam mare distanța. L-ai pe Bisacu. Bă, Bisaca în FIFA, e bun, ăla de 25 la freeze. Da. Da, am văzut că prețul e prea scump pentru să-i faci, să-l cumperi, fundați mult mai mult. Uite. Ah. Hai, Bă, și când ne-a luat minge, tot ne-a luat minge. uite, finies. Bă, tu ai uitat cu ce, tu ai uitat că l-am luat pe noi. Am uitat. Ha? Chiar am uitat. Mintea mea că Costel își face treaba. Lasă-mă, bă, Costel e senzațional. Costică. Doar Ronaldo și de gol mare? Da. Ia, câștigă Messi? Nu câștigă Messi. Vreau și eu pe Maldini, vreau pe Beckenbauer. Da, prea tare. Șutai, Ah, ai șutat, Să șutat. cam dat o reacă. O, sta o mică. O mică eroare, nu-i bai. Toate legendele greșesc. Bă, dar Werner până acum nu a făcut nimic, mă. Da, nu știu. Cred că are formă mai slabă. Cred că- Ultima dată știi ce mi-a făcut Werner? Hai vezi câți face și acum la fel. Ea cred că e pice. Nu de asta de acum mai slab. Iertare din pinge. Bă, Ia. Fac. da, deci la tine, ăla era Lampard la tine, care o lua mingea, dar Lampard a meu săracul. Mi-a luat față. Bă, mi-a luat față. În coasă era asta. Da, ca de obicei e mai multe șuturi, dar degeaba. Tează. Următoare, dar ce face, ce schimbări face? Dintre vie era. Man, Ca să nu mai treci tu. așa, Și Sala în locul lui Bebeto, că nu. 4-2-4. Păi da, asta și-a mulți în atac. Am văzut cât apărare. Că aveai 3 fundași era. Mai știi că n-aș ca FIFA și aveam 3 fundași și tot 4 atacanți, eram la adică. Ce ghine a fost. Bă, dar n-aveam ce să fac. Doresc să le faci așa și un pic. Mă, risc. Bă, forma ce preferat e 4-3-3 cum, attack. Oricum nu contează ce manager ai, că dacă ai puncte din alea poți să crești movementul și... Poți să întreci animalul. Nu chiar dai tu goluri unde are. Bă, da, ia, nici nu asta față, că vreau să văd. Nu o să vedeți. Poți să am o mică paradă, nu s-o chinui portarul să apere și Bă, decidești că a fost totuși ceva. mă centrare. Unde? Bună, bună asta. Bă, dintre toți la Bellerin a venit. Bă, Da, dintre da, toți, da. mă, bă, din... Lasă-mi bă așa, dar n-am făcut. Bisaca mi-a picat într-un pachet și asta să le cer, dar nu prea are... Până se familiarizează cardul mai durează. Nu se poate vinge ori. Da, și Bellerin tot la fel, până se familiarizează și el o leacă. Dar nu cred că mai familiarizează cea în viața lui. Pac! Eu te la ia boatingul. Mi-am făcut teca. Chiar bă, într-un meci, o vine săracul Bruno să facă parte defensivă, mă, cu Pogba, doamne. Am văzut acum o fază recent, eu te la ce-am făcut. Greșeală. Mi s-a blocat, Tudor, La fel. Tudor, bă, și era fază de atac, mă, și dădeam Hai gol. să arăt acum fază de atac. Bă, Maldini în atac. Nu, cum să... Bun, Maldini. Bun, Maldini. N-ai venit cu cine discutat. Nu a vrut el, mă. Wow. Eu vreau să joc în prelungiri, la penalti, la seara. Dacă apuc. N-apuc, asta e. Bă, Trebuie să încarc metale.
Atât. Dar pe ce nu vrea că dau pe atât? Dar... Nu, te duci, ei. Am vrut să zic că am învățat să joc mai bine cu Ronaldo, dar când am văzut ce am făcut, am zis, las, nu mai zic nimic. Ne, este nervitiv. Păi nu am gândit-o bine, poate. Dar păi sincer să fiu, ăsta Bellerin e bun doar din cauza că... Tot în cam. Tot în cam. Se ducea la intra în poartă, cred că. E cam dat-o de Ia uite, ia uite mă. Sărac. Asta e meserie, înainte de toate. Da, bă, asta contează. Uitați că Cuca a pus pata acasă. Să vezi victorios acasă. Cine dă capul? Nu dă nimic. Lampard. Lasă fața, lasă fața. Asta a fost ceva mai... Dar știi cât o prins Brun. Da, așa era jocul fără o fază foarte bună. Da, nici nu a fost ceva. Nu e ca și cum era la gol. Nu, slăbos. Nu, ia la Bellerin, nu era să vină minge. Mieci cu capul. Da, mieci. Da, mieci. Eu doresc să mergi din tot sufletul meu. Deci după ce mi-ai făcut atunci, nu mai suport. Da, e trecut să Exact. pierd. Mai dă-i o dată, băi. Băi, hai, bine. Poți să o iei să dai. Mai sta, că e liber, o leacă. Sania, nu te baga în mincile mele, tată. Ani, Sania, nu prea știi el ce face. Bine la port. Nu a reușit. Ba da, nu am făcut bine. Bună. Degajează două. Asta chiar, uite, asta chiar mi-a plăcut mare, dar nu mai faci. Am putut trece. La limite, vei. Ceva n-am văzut. Ia la mingea cu aia, că te joci tu cu ea. Băi, ce-am zis? Băi. Te pui tu cu Gundogan, mă. Ce să vezi? Spune, vei era. Bă, deci n-apuc să... Ce vezi? Băi, nu-mi frază. Da, bă, deci așa pățesc cam în toate videoclipurile, mă. Vreau să zic ceva. Bă, și atunci se întâmplă. Și Nu-mi frază, băi. termină-ți faza. Se driblează. Da, dați unul la chicioare. Mi-am dat. I-am dat și nu... Bă, dacă era, mi-e un pic pe jos. Am văzut. Că sărac, n-a nicio treabă. Lega mie, o mai merge, nu poate. Ce, băi, bă, problemă. Trebuie să-mi pun fundașul ăștia la acolo, am uitat să-i pun. Dar vei era știți cu capul, dacă nu nimerește asta. Acolo ne mai încurcăm. El așa e bună, dar nu prea mai joacă. Ce e tăi? Mai în ce, Maria? Hai, ca atunci când a luat Ronaldo Messi, a luat Ronaldo mingea lui Messi. Gata, în ultimul minut îți dau. Dacă îmi dai gol în ultimul minut, eu mă supăr și plâng. Tu ce gol îți dau în ultimul minut? Bă, te uita, mă, că noi eram foarte, ce dai tu Oleacă. gol, mă? Totuși nu s-a încheiat, deci mai am o fază. Deci, dacă dau acum fine să-ți dau gol. Dai. Hai, serii. Nu dai tu mie, că nici-o finie, să du-te aici și culcă-te. Și a vrei tu să crezi. Ajează repede, că mi-a Asta făcut. Asta târziu, Sania, nu am spus. O panicată, știu că ultima fază. Da, uite. Poți să ieși leacă mai mare, da? Da, 30 minute de filmare până acum, las că A, se ne mănâncă întinde. fază, trebuie să schimb. Lasă, bă, că e bine. Se ba cardului normal. Las că, da, ți-l recomand. Așa îi stă ratează din fața porții. S-a băgat prea tare Lampard. Mi s-a părut cu botul cineva. E de mine. Dar tu ești nesimțit dacă vezi că m-am oprit un continuu faza? Puțin. Vezi Dumnezeu, dacă vezi Dumnezeu. Vezi dacă ești sărat? Posibil. Tiki-taka ca la Barcelona, dacă jucăm cu... Dar nu știi Bruno de-i pasă. Dă-i. N-are cea mai bună forma lui. Bă, a început să joace Boateng, ești nebun. Na, Bun. na, nu, bă, lamp, bă, deci, Fii, față. deci, Doamne, ce-am bagat eu. Uite bine să bat. Po. mă, da, mă, da și eu bani, că am crezut că dă de bala cu cap. Foc. Au venit pleirii, m-am sus părie.
Jucătorii mei nu sunt cea mai bună formă. Trebuia să mă uit dacă n-am apă sau dacă îi pe Nu, bine. La Messi ani e pe jos, Nica nu da, Nica. Dacă nu a fost. A, nu s-a rupt checiorul singur. Ba da. Da, am dat ăla. Nu da, am niște emoții. Era fotul asta. O venit pe teren cam în viteză. Mamă, cum ți-o luat faza. Ha. Mamă, ce... Ghiniună, tot te-aș trămau. Am mai așa un stâmplu ăsta, te rog frumos. Respectă-mă. Da, dacă șutezi, gen, vrei să dai fines și gen nu-i pe poartă și apără și deviază portarul. Se pune ca șut. Dacă dai pe bară, nu se pune șut pe poartă. Asta e porcărie. Nu, așa și viața reală. Păi dar nu zic că e porcărie. Ei, cum o trec, v-am pisat, că în vestiar nu-mi explicat. Bă, am vrut să dau central. Nu, dar șutul a fost mai bun decât central. Dar nu că am vrut să dau central și dau șut. A fost bun. Cum poți să încurci buton central cu șutul. Am pus până acum. Nu vrei portarul spate, Iesus. Nu vrei, ce-o zis că fac ce vreau eu. Toteli. Acum greșe iar. Toteli. Ioteli. În seara asta, eu te-o făcut singur. Seara asta joacă Liverpool, Manchester United, bă. Câștigă Manchester United. Și eu zic. Nu mai dă Liverpool gol de mult. Uite care e faza asta. Crede. Foarte ca tată. A făcut chiar bun, într-un episod a făcut Sanchez foarfeca și a scos-o. Doamne, Sanchez, Thiago. Nu știu, seamănă, ești între ei. Bine. Cam repede. Nu a fost nimica. Agioane a intrat. Dacă Dybala, bă, deci... N-aveți Dar n-am, bă, dar măcar nu te faci că alegi pe ce te oprești. Părea, decât să... Este asta, e un actor foarte bun. Da. Uite. Și ba asta și cum o dată. Da, bine, e cam prea... N-are deloc agilite și n-are deloc de... Că bă, poate să lași pe bebetul, nu m-am Jucăm gândit. la penalturi. M-am gândit-o foarte bine. Jucăm la penalti. Ia, ascult. Ia! Nu pot să fac schimbări. A, da. El deci, uitați la mine. Acum. Sper că îl bat primul. Yes. Dreapta, frate. Pusele, ce ambulant de copii și de femei. Primul șut al lui Sane pe poartă. Și de penalti. E, da. Marchează Ronaldo. Nu m-am așteptat. Nu m-am așteptat. Și... Azi cât de pe mijloc, țigan. M-am speriat, alea. M-am palpitat. În durere. Ia, toate. Primul echipa ta care o să ratez. Următor. Mamă, ce tensionat M-a tu. inspirat alea pe toți. Mă, dacă nu vorbim să știți din cauza că cam tensiune mare. Deci îl bate alea pe mine. Și era să las pe Crezut mijloc. că rămâne. Era să las pe mijloc. Pleca cam târziu, mă. Cine bate, bă, Dybala? Pe ce să Bate cadese cine Dybala. bate? Ar fi fost mișto. Era la portar. Mi-am dat seama acum. Târziu, ca nimeni. Bă, dar nu nimerim niciunul, nici altul. M-am inspirat. Sau-i portarul divin. Portarul. Portarul, înțeles. Anderson și cu Neuer nu prea le iau. Aia vreau să-l mă aștept. Bine, mă. Ca de obicei, portughezii dau gol din penale. Aici, bă. N-ai cum să nu mai dai, mă, cu Ronaldo, eu nu știu cum ți-am putut eu zice că tu ratezi. A fost cam nesimțit, iertare. Am zis că de pe mijloc, am zis că de pe mijloc. Dacă ratezi pe asta. Nu mă plâng, mor, plâng. Chiar mi-ar plece. Gundogan. Gondol. Ratare, e ratare. Yes. Yes, uite echipa mare. Bă, lasă-mă, bă, văd. Mai gata, dar nu pot da schimb la asta. Nu!
Uite, uite ce fericire acolo. Șatra, te. Place că ți arăt câte cău negru cât e. Bă, dar chiar nu poate să despiste asta că Nu tu... mie, nu. Deci dacă ți-a arătat și pe altul. Oricum, cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut și desigur noi o să ne vedem data viitoare. Pa.